Bună seara, stimați colegi! Sunteți alături de mine pentru a vă explica un pic conținutul pachetului pentru titularizare, pentru că am primit foarte multe întrebări. Eu am mai realizat deja un filmuleț în legătură cu ce conține folderul pe care eu îl ofer și m-ați rugat să fiu un pic mai explicită. De aceea eu voi citi exact ce rezolvări la metodică am și, desigur, ce eseuri am la fiecare autor prevăzut în programa de concurs. Ultimul subiect lucrat este la metodică cel de didactica interculturalității, un model care însumează aproximativ 14 pagini pentru efectiva fixare a acestor noțiuni teoretice, respectiv cu aplicații practice, pentru romanul Mai trei de Mircea Eliade. Pentru didactica interculturalității eu voi realiza și film de prezentare, doar că video are acces cu plată, deci cei care o doresc mă pot contacta în privat pentru mai multe detalii. Didactica oralului, iată o propunere model, activitate conversația, dialogul. De asemenea, tot pe didactica oralului am propus o variantă cu lecția interviul. Etapa de analiză a textului narrativ, baltagul, itemi, care să vizeze evaluarea competenței, unei competențe de clasa a 12-a, subiect dat la concurs, cred că în 2022, sper să nu greșesc. Apoi, metodică din 2021 este modelul propus cu poezia lui Tudor Arghezi Ex Libris. Pentru subiectul de metodică din 2023, iată, am două aplicații pentru textul dramatic, ambele sunt pentru liceu, o aplicație la Iona de Marin Sorescu și una la Suflete tari de Camil Petrescu. Dincolo de fișele teoretice pe care le ofer, iată, mai am metodică cu toate etapele lecturii pentru poezia Plumb, prelectură, lecturi succesive, comprehensiune, analiză și interpretare cu aplicarea în sine, respectiv post-lectura, da, la text poetic Plumb, ca să vedeți succesiunea aceasta de momente în demersul analitic al poeziei lui Bacovia. De asemenea, mai am sugestii de rezolvare a itemilor, de construire a acestora, de evaluare a lor. Subiectul din 2021 este același cu cel din 2024, post-lectură la text narrativ, doar că am două modele de rezolvare, după cum puteți vedea și dumneavoastră aici. Deci, iată, sunt peste 15 variante de rezolvare, modele propuse de mine, dar și rezolvări ale subiectelor date până acum la concurs. De asemenea, în pachetul standard pentru literatură sunt 25 de eseuri, toate cu câte două opere, Tudor Arghezi, Testament și Flori de Mucegai, Bacovia, Plumb și Lacustră, Barbu, Riga, Cripto și la Pona Niger, respectiv din Ceas de dus, Blaga, Ionuț Strivesc, Corola de minunea lumii și Lumina, Camil Petrescu, Suflete tari și Jocul elelor, tot Camil Petrescu, iată eseu dublat, Ultima noapte și Patul lui Procust. La Caragiale, de asemenea, am două eseuri, O scrisoare pierdută și Dale carnavalului, În vreme de război și Făclie de Paște, da, o Făclie de Paște cu În vreme de război, iar însemna novelistica lui Caragiale. Deci, iată, cunoașterea monografică a operei acestor scriitori înseamnă să facem eseuri pentru absolut toate domeniile, da, în care aceștia au scris, liric, epic și dramatic. Cărtărescu, poema Chiuvete și O motocicletă parcată sub stele, Dimov, Vis cu Bufon și Joi, Călinescu, Cartea Anunții și Enigma Otiliei, Hortensia Papadăl-Bengescu, Fecioarele despletite și concert din muzică de Bach, Slavici, Moara cu noroc și Mara, Ion Creangă, Povestea lui Harapalp și Danilă Prepeleac, Liviu Rebreanu, Ion și Pădurea Spânzuraților, Macedonski, Noaptea de decembrie, respectiv Noaptea de iunie, subiect dat anul trecut, Marin Sorescu de două ori, Poveste și Echerul odată și Marin Sorescu, Iona și Paracliserul, deci și poezia și proza și dramaturgia. Mihai Eminescu, Luceafărul și Floarea albastră. În lucru am Eminescu cu novelistica, Sărmanul Dionis și Cezara, Mihail Sadoveanu, Baltagul și Hanu Ancuțe, Eliade, Mai trei și Nuntă în cer, Nikita Stănescu, Leoaică tânără, Iubirea și în dulcele stil clasic, Preda cu Moromeții și Cel mai iubit dintre pământeni,
Maiorescu criticul, respectiv Voiculescu iarăși cu 2 eseuri, Lostrița și Pescarul Amin odată și În grădina Ghețimani și Pe cruce pe partea de liric, de poetic. Acestea sunt materialele pe care le dețin strict pe partea de metodică și literatură, câteva rezolvări și la gramatică, dar foarte puține de ale subiectelor din anii trecuți. Eu m-am axat pe partea aceasta pentru că pe piață nu se găsesc materiale și știu că un punct sensibil în formarea dumneavoastră îl reprezintă subiectul 1, respectiv subiectul al 3-lea. De asemenea, eu am clipuri video cu acces restricționat, clipuri private la care dumneavoastră vă puteți abona și să vă pregătiți individual pentru concurs. Veți avea acces pentru un an la acele abonamente, putem discuta împreună modalitatea de plată, stabilim, ne punem de acord, deci nu este bătut în cuie absolut nimic. Mizez pe profesionalismul dumneavoastră și pe seriozitate, având în vedere că este o investiție pe care o faceți pentru reușita la concurs. Pentru a lua legătura cu mine puteți să mă contactați aici pe această pagină sau pe canalul de YouTube Elena Miron, unde putem comunica și stabili detaliile unei colaborări fructuoase. Vă mulțumesc foarte mult!